Fac acum o pască tradițională cu aluat dospit de cozonac și cu umplutură din brânză dulce de vaci și stafide. Pentru aluat am nevoie de maia, 350 g făină, 85 g zahăr, 35 g unt, 35 g ulei, 2 gălbenușuri, 150 ml lapte, o linguriță esență vanilie, o linguriță coajă rasă de lămâie și jumătate linguriță sare. Pentru maia am înfierbântat 25 ml lapte, din care pun deoparte o linguriță. Amestec bine o lingură de făină cu laptele fierbinte și las să se răcească. Pun peste drojdii o linguriță de zahăr și una de lapte călduț și amestec. Torn deasupra amestecul călduț de făină cu lapte și amestec bine, apoi acopăr maiaua cu un șervet și o las la crescut 15 minute. Între timp, încălzesc câteva minute laptele cu zahăr, coaja rasă de lămâie și vanilia, amestecând până se topește zahărul. Amestec gălbenușurile cu sarea și torn untul topit peste ulei. Maiaua a crescut, așa că pun făina în vasul robotului, torn deasupra maiaua, gălbenușurile, laptele și o treime din uleiul cu unt și mixez la viteză mică 4 minute până se omogenizează ingredientele, după care torn uleiul cu unt în 2 tranșe, mixând după fiecare până se înglobează. Apoi mixez aluatul încă 10-12 minute. Pun aluatul într-un castron uns cu puțin ulei, acopăr cu folie de plastic și îl las la dospi 2 ore. Între timp fac umplutura. Pun într-un castron 400 g brânză de vaci, 2 ouă, 150 g zahăr tos, o linguriță esență de vanilie, o linguriță coajă rasă de lămâie, 50 de g grâs și 50 de g stafide și amestec până se omogenizează. Țin umplutura la frigider până crește aluatul. Aluatul a crescut foarte frumos și acum voi forma pasca. Pornesc cuptorul la 170 °C și un cu puțin ulei blatul și sucitorul. Pun aluatul pe blat și îl tai în 4 bucăți, o bucată de 270 g, 2 bucăți de câte 170 g și o bucată de 80 g. Întind cu sucitorul bucata mare de aluat într-un cerc cu diametru de 22 cm, o pun în forma tapetată cu hârtie de copt și o presez cu vârful degetelor. Rulez cele 2 bucăți de aluat de la mijloc spre margini în fâșii de 80 cm lungime, apoi împletesc cele 2 fâșii. Iau ultima bucată de aluat, o tai în 2 și rulez cele 2 bucățele în fâșii de 22 cm. Așez împletitura pe marginea formei de copt, presând-o ușor să se lipească de bază și de marginile formei. Torn umplutura de brânză în formă, o nivelez un pic și pun deasupra cele 2 fâșii subțiri de aluat, una pe verticală și una pe orizontală. Un cu ou coroană de aluat și cele 2 fâșii de aluat, după care presar zahăr tos deasupra. Pun pasca în cuptorul preîncălzit pentru 50 de minute și după ce se rumenește o scot din cuptor. O las în forma de cop până se răcește, apoi pun pasca pe un platou. Pasca e un desert excelent care încheie în cel mai savuros mod masa de Paște. Mulțumesc că m-ai urmărit și te mai aștept și cu alte rețete.